ziua lume și bine v-am găsit la primul episod din seria noastră de Minecraft 1.7.4. Păi ăsta este primul episod și nu vreau să facem multe. Da, am început lumea aceasta nu de mult, acum câteva ore. Am găsit village-ul ăsta, am minat puțin. Mi-am ales o casă, de fapt, unde mi-am făcut chestiile. Și mai mult nu am ce să vă spun. Stați să ascund asta că e nevant. Așa. Și mai mult nu prea am ce să vă spun. O să fie mai multe episoade, o să avem și invitați special, cum ar fi, nu dau exemple acum, dar o să fie invitați speciali. O să fac mai multe episoade cu diverse jocuri, cum ar fi, nici aici nu dau exemple, rămâne surpriză. Și dacă doriți Skype-ul meu, Messenger, Facebook, pe toate le aveți în descriere. Bun. Să vină noaptea și să ne culcăm, după aia mergem la mina. Mina am făcut-o în casa asta. De acolo luăm în jos până la etajul 8, până la 8 și 11. Da? Acolo minez eu după diamante, am găsit diamante și mai am în chestul din mină un diamond pickaxe. Fier o grămadă, aur. Parcă aveam câtva aur. Și luăm aici, da, și parcă mai am și jos. Am o grămadă de mâncare, o grămadă de potato, de asta. Da, și pâine o grămadă. Hai în mină. Am minat o grămadă. Prea mult pot spune. Aici am făcut un portal spre Nether. Un pat că în caz că stau în mină și așa. Aici am făcut diamond pickaxe, am zis. Cărbune, o grămadă de cărbune. Stai că cărbunele l-am dus sus, parcă și l-am pus în furnale. Și uitați ce am minat eu. Hai să luăm de aici. Aici am dat de un cave. O să iau cărbunele la nu acum, deoarece nu trebuie. Iar aici am săpat o grămadă. Cam prea o grămadă, prea mult. Până aici am mai dat de diamante și am zis hai dă-o încolo. Oh, Skype. Skype. Imediat. Da. Scuzați-l. Păi cam ăsta ar fi episodul de azi. Da, mai săpa și încolo. Da, ăsta e episodul de azi. Acesta a fost un episod foarte scurt, deoarece e primul episod și primele episoade la ce joc eu și vă arăt eu sunt foarte scurte. Păi, bye bye.